Eu até vor face fraiere. Băi, să fim oameni, nu contează. Ce șmecherezi, bă? Că te vine Gogu, vine Gogu. E drag de el, bă, dar nu face ca mine. E drag de el. E drag de el până la Dumnezeu. Hai, ține-le aici, aici. Sola mea cu tea! Dacă nu ia, dă-le! Pele? Ia și cheia, mă, băi! Bă, de cheia! Ia-mă cheia! Uite-o!